Salutare și bine ați revenit la povestea de seară. În această seară vreau să vă citesc o poveste foarte simpatică. O poveste despre un lup. Lupul care voia să-și schimbe culoarea. Vreți să ascultați? Super! Lupul care voia să-și schimbe culoarea. Era odată un lup mare și negru, căruia nu-i plăcea culoarea lui. Vedeți pe lup ce supărat e. Nu-i place deloc culoarea pe care o are. Negrul îi se părea prea trist. Luni. Lupul încercă verdele. Vârlaba într-o cutie de vopsea verde și-și mânji tot corpul cu ea. Proaspăt vopsit, scria pe lup. Da, s-a făcut verde. Ia uitați-l pe lup cât e de verde. După ce se uscă, se privi în oglindă și exclamă: ce scârboșenie, parcă aș fi o broască mare. Nu-i bine deloc. Marți. Lupul îmbrăcă puloverul roșu pe care îl împletise bunica și își puse niște ciorapi stacojii. Când deveni roșu cu totul, se privi în oglindă și exclamă: vai de mine, parcă-s Moș Crăciun. Eu care urăsc Crăciunul. Nu merge deloc. Ia uitați-l pe lup în roșu, ca Moș Crăciun. Miercuri, lupul se furișă la fermier și culese toți trandafirii din grădina lui. Apoi se acoperi pe tot corpul cu petale de flori. Ia să vedem pe lup. Care acum arăta roz. Când deveni cu totul roz, se uită în oglindă și exclamă: bleh, acum seamăn cu o prințesă. Joi, lupul făcu o baie foarte rece. I se făcu așa de frig că ieși din cadă albastru tot. Clănțănind din dinți, se uită în oglindă și exclamă: brrr, arăt tare, tare rău. Așa albastru, nu e bine deloc, zise lupul, care acum era albastru. Vineri, lupul mâncă un coș întreg de portocale, apoi își lipi cu grijă cojile pe tot corpul și deveni portocaliu. Iată-ți pe lup. După ce termină, se uită în oglindă și exclamă: ce oroare, ce scârboșenie, de aproape parcă și un morcov uriaș. Iar de departe, seamăn cu o vulpe. Nu-i bine deloc, zise lupul. Sâmbătă, lupul se răstocoli într-o baltă cu noroi, ca și purcelușii. Și devine maro. Când se făcu tot maro, se uită în oglindă și oftă: of, of, acum din cauza noroiului mă mănâncă pielea și miros urât. Nu-i bine deloc. Duminică, lupul se duse la vânătoare de păuni. Găsi unul care dormea liniștit și îl jumuli. Da, găsește un păun pe care îl jumulește. Da? Și își ia el penele păunului. După ce se împopoțănă cu penele păunului, se uită în oglindă și exclamă: ah, ce frumos sunt de data asta! Dar de aceeași părere erau și toate lupușoarele din împrejurim. Toată ziua se învârteau pe lângă el șoptindu-i la ureche: ah, ce frumos ești, lupule! Bietul lup multicolor nu avea pace deloc. Ia uitați-vă câte lupșoare sunt acolo în jurul lupului, care acum arăta multicolor. Într-o seară, ajuns la capătul răbdării, lupul se uită în oglindă și zise: nu e bine deloc, nu vreau să fiu nici verde, nici roșu, nici roz, nici albastru, nici portocaliu, nici maro, nici multicolor. La urma urmei, arăt foarte bine ca lup. Sfârșit! Sper că v-a plăcut povestea mea cu lupul, iar eu vă aștept curând la o nouă poveste, dar până atunci să aveți o seară verde sau roșie, sau roz, sau albastră, sau portocalie, sau maro,
sau multicoloră. Voi alegeți! Vă pup! Pa, pa!